Dacă vorbim despre Scriptură, vorbim și în paralel despre ignoranța oamenilor față de Scriptură și noi știm că prin Scriptură avem viața veșnică și lumea moare din cauza ignoranței lor. Osea 4:6. Poporul meu pierde din lipsă de cunoștință, fiindcă ați lepădat cunoștința, o să vă lepăd și eu pe voi. Adică Dumnezeu ne dă acest dar și ești încăpățânat. Cât ești încăpățânat? Cât mergi cu tine crezând că tu ești Dumnezeu, că tu ești atotputernic? Pentru că timpul, ridurile de pe fața ta, timpul care trece, cimitirele pline, mărturisesc că tu nu ești nimic. Îți arată nimicnicia. Cât de mic ești în fața lui Dumnezeu. Rătăcim toți, pentru că nu cunoaștem Scripturile, nici puterea lui Dumnezeu. Iată, El vine pe nori. Ăla va fi momentul în care se va boci toată lumea. Nu să mai existe eu, tati. Isaia, în capitolul 6, în momentul în care l-a văzut pe Dumnezeu, și asta se va întâmpla cu noi toți, ne vom boci. Dumnezeu ne-a dat pilde, ca noi să vedem cât de mici suntem. Și Isaia spune, vai de mine, sunt pierdut. Vede slava lui Dumnezeu și spune, vai de mine, sunt pierdut. Atunci îți dai seama cât de mic ești. Nu cât de mic, că nu există termen de comparație. Nu știi cum să te faci mai mic. Și în fața lui Dumnezeu, păcatul nostru iese la iveală. Noi putem spune, unde mă eu? Eu în fața oamenilor s-ar putea să fiu, dar mă duc acasă. Și când nu mă vede nimeni, îmi închid camera și încep cu păcatele pe care le știm cu toții. Cine știe ce facem? Curvie, minciună, ne batem, ne ura, în primul ura față de ceilalți, arată clar că nu am cunoscut dragostea lui Dumnezeu. Mă duc acasă și zic, m-am ascuns și acum pot să-mi fac fără de legea. Te-ai ascuns de cine? Nu știi cine e lângă tine? Nu știi cine te vede? Ca și cum Dumnezeu nu este lângă tine, ca și cum El nu ne vede. Și în momentul în care Dumnezeu se arată sau în momentul în care se va arăta, și să-i mulțumim că încă nu s-a arătat, pentru că nu eram nici noi pregătiți, nici alții, în momentul în care se arată Dumnezeu, te faci, nu că te faci mic ca și cum tu nu ești, ți se vede rușinea goliciunii tale. Biserica din Laodicea, Apocalipsa. Mulți zic, m-am îmbogățit, sunt bogat și nu duc lipsă de nimic și nu știi că ești ticălos, nenorocit, sărac, orb și gol. Te sfătuiesc să cumperi de la mine aur curățat prin foc ca să te îmbogățești și haine albe ca să te îmbraci cu ele și să nu se vadă rușinea goliciunii tale. Și doctorie pentru ochi, să-ți ungi ochii și să vezi. Iată, eu mustru și pedepsesc pe toți aceia pe care îi iubesc, zice Dumnezeu. Și exact asta se întâmplă. Când îl vezi pe Dumnezeu, ți se vede goliciunea. Nu mai există, și asta o să vedem și la Pavel, nu mai există, dar stai puțin, că nu mai există târguială, dar stai că nu știam, dar stai că Dumnezeu îți va dezvălui tot ce știai, nu va mai exista târguială. De-aia nu intrăm în fapte și în laude, care însemna să fie o masă în cer în care ne punem la negoț cu Dumnezeu. Păi da, dar i-am dat apă lui ăla să bea. Uite ce am făcut eu. Cine îți spală ție fără de legea? Cine îți spală păcatul? Plata păcatului e moartea. Nimic din ce faci bun nu o să reușească să spele ce faci tu aici. De-aia avem nevoie de Iisus Hristos, de jertfa Lui la cruce. Vai de mine, sunt mort! Am văzut pe Domnul. Sunt un om cu buze necurate și trăiesc în mijlocul unui popor cu buze necurate. Isaia își dă seama în momentul ăla. Poate că nu realizăm cât de păcătoși suntem, că până nu se arată Dumnezeu. În Corinteni, dacă v-ați judecat singuri, n-ați mai fi judecați. Dar noi nu avem această înțelepciune. Smerenia aceea, la cruce, să văd. Și la cruce, lumina aia când vine pe tine, îți arată tot ce e în interior. Și ne rugăm ca Dumnezeu să scoată la iveală ticăloșia noastră. Păcatul nostru, pentru că zic, Doamne, dar dacă mai am ceva ascuns și nu știu. Scoate la iveală, Doamne, și scoate-mă afară din toate cercurile în care încerc să fac voia mea sau intenția mea sau caut eu altceva decât crucea Ta.